genul programului Talk Show. Doamnelor și domnilor, bună ziua! Sunt Ana Maria Sanda și mă bucur să vă regăsesc la o nouă ediție a emisiunii Vocea Străzii, aici la Hunedoara TV. Astăzi vom vorbi despre istorie, despre activități dedicate elevilor, despre meșteșuguri tradiționale, despre daci, despre matrița care stârnește pasiuni și care se află la Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva. Vom vorbi despre toate aceste lucruri cu Daniel Iancu, care este purtătorul de cuvânt al Muzeului Civilizației Dacice și Romane Deva. Bună ziua! Bine v-am găsit, bună ziua! Să începem cu primul subiect, ce legat de matriță. Este o doamnă cu un nume predestinat, am spus și ieri, se numește doamna Andreea Ciuciu, care dorește să aibă și ea parte de o parte din răscumpărarea pentru matrița respectivă, solicită 500.000 de lei, au scris colegii noștri în ziar, a dat în judecată și muzeul. Care este poziția dumneavoastră referitor la acest subiect? În primul rând, instituția noastră, Muzeul Civilizației Dacice și Romane, este cel care pune în valoare, păstrează și pune în valoare respectiva piesă. Piesa Matrița de Bronz, descoperită în anul 2013, deci acum 3 ani și mai bine de 3 luni, la Sarmizegetusa Regia. Practic, matrița a ajuns în posesia noastră prin Direcția de Cultură, ea fiind, din câte am știut, din câte cunoaștem noi, descoperită întâmplător în iunie 2013. Referitor la aceste cereri care au apărut după 3 ani. După 3 ani și care ne-au fost aduse la cunoștință, iar conducerea muzeului prin departamentele de specialitate, departamentul juridic, a luat act și a făcut întâmpinare la cerințele respectivei doamne. Nu știu cum ne putem noi pronunța. Noi suntem, așa cum am mai spus, cei care păstrăm și punem în valoare. Despre matrița de bronz s-a vorbit din momentul descoperirii ei în, poate a fost cea mai mediatizată piesă arheologică descoperită în ultimii ani. Bineînțeles că o asemenea mediatizare nu putea rămâne fără ecou. Dar nu este ciudat că după 3 ani, adică aștept 3 ani și după 3 ani vin și cer acei bani? În calitate de... Îmi aduc aminte brusc că eu am fost unul dintre oamenii care am descoperit matrița respectivă? Nu știu, nu pot să mă pronunț cum consideră alții că trebuie făcute anumite lucruri, mai ales faptul că, și nu pot să mă pronunț în calitate de purtător de cuvânt al unei instituții care este dată în judecată de către o doamnă și care instituției se cer bani pentru faptul că a fost descoperită, dar iarăși legislația spune ceva, noi nu ne putem pronunța, eu nu pot să fac afirmații legat de modul în care va decurge procesul, nu pot să fac speculații asupra modului în care s-a prezentat doamna respectivă că a descoperit matrița. Noi ce știm conform datelor pe care și proceselor verbale și declarațiilor care au fost date la momentul respectiv atunci în iunie 2013, acest mod noi l-am expus de fiecare dată. Speculații se pot face, lumea poate să ceară. Să spunem, poate doamna câștigă procesul, ceea ce toată lumea care este implicată în această poveste spune că nu are cum. Dumneavoastră nu aveți de unde să dați acei bani, da, și nu dumneavoastră trebuie să-i dați. Exact cum a răspuns și compartimentul juridic respectivei doamnei, noi nu putem fi parte procesuală. Noi ținem, noi avem un ordinator principal de credite, noi ținem de Consiliul Județean, suntem o instituție în subordinea Consiliului Județean Hunedoara, la fel ca și Serviciul de Administrare a Monumentelor din județul Hunedoara. Suntem două instituții care primim banii de la Consiliul Județean. Chiar să spunem că muzeul
Că, iarăși, de asta insist asupra faptului că muzeul a fost dat în judecată, muzeul să dea banii, pentru că muzeul are piesa. Aceste piese de o asemenea importanță nu pot fi păstrate oriunde, nu pot fi păstrate în orice condiții, da? Există o legislație care prevede acest lucru. Până când nu a fost expusă, au fost probleme mari că de ce nu este expusă, de ce o ținem ascunsă. Piesa n-a fost ascunsă. Asta așa, totul ca un fel de conspirație. Da, piesa n-a fost ascunsă. Piesa, iarăși, a trebuit ținută într-un soi de carantină pentru a nu se deteriora brusc, pentru că stând atâtea mii de ani, cum se spune, în pământ, nu poți să o expui din prima într-o vitrină. Ea a fost un an de zile cercetată de către colectivul de cercetare al sitului de la Sarmizegetusa Regia, a fost cercetată cu cele mai moderne metode, a fost, în urma acestor cercetări, a fost organizat, sau a fost scris un volum despre această matriță, care poate fi cumpărat, studiat și la biblioteca, cumpărat de la muzeu și s-au studiat la biblioteca muzeului, s-a organizat o expoziție pentru acea, tocmai ca să poată face lumea și fotografii. S-a făcut și o replică, tocmai care este expusă chiar la intrarea în muzeu, pentru a atrage atenția asupra unui asemenea obiect, de o asemenea importanță, de care vorbește o țară întreagă. Însă, mai mult de atât, noi, ca instituție, nu putem face. Noi, prin, iarăși spun, conform legilor care ne guvernează noua activitatea în domeniul cultural și patrimonial, noi am răspuns respectivei doamne. Ceea ce va face, sau acuzațiile care se aduc, afirmațiile care se fac, asta se va dovedi în instanță și în urma cercetării care se va face. Eu știu, nu pot să spun cum vor decurge lucrurile și nu știu care sunt pașii. Trebuie să așteptăm ca legea să-și... Da, nu știu care sunt pașii organelor abilitate ca să cerceteze asemenea lucruri. Haideți să vorbim și despre lucruri mai frumoase, mai plăcute. Să știți că matrița este unul dintre lucrurile frumoase de la muzeu, de aceea noi invităm pe toată lumea să vină să o viziteze, pe lângă sau datorită faptului că matrița este un obiect atât de important. Care este impactul pe care îl creează asupra oamenilor care vin și o văd prima dată? Cum să spun, deci toată lumea este impresionată, unii se declară mai sceptici, unii... Sceptici de ce? Pentru că acea matriță, poate cunoașteți și telespectatorii, cred că știu, are o serie de reprezentări fabuloase, are o serie de reprezentări de animale care nu aparțin spațiului dacic în care a fost descoperit respectivul obiect, dar așa cum au spus și colegii mei în volumul dedicat respectivei matrițe, ea provine dintr-un atelier a unui bijutier dac, bijutier care a trăit la Sarmizegetusa și care a venit posibil din civilizații care au venit pe teritoriul nostru. El a considerat că are posibilitatea să-și desfășoare activitatea, meseria lui de bijutier în capitala Daciei și a venit acolo și și-a instalat un atelier. Reprezentările acestea fabuloase, gen grifon cu diferite capete de animale, sunt întâlnite în mai multe zone ale Europei și ale, să spunem, în spațiul din jurul Mediteranei. Da, este puțin surprinzător, dar cu atât mai îmbucurător asta faptul că... Asta arată cât de puțin cunoaștem, de fapt, palpabil despre istoria noastră. Și asta și ne bucură că am găsit o asemenea piesă în teritoriul județului Hunedoara, în capitala Daciei. Pentru că asta aduce un plus valoare județului, sigur, sigur, istoriei noastre. Un plus valoare județului, un plus valoare instituției noastre. De aceea, colegii mei care s-au ocupat de organizarea expoziției organizat o expoziție specială, o cameră specială doar pentru respectiva matriță, care are panouri explicative pentru cei care nu au posibilitatea financiară să-și cumpere volumul, astfel încât noi ne bucurăm că această piesă s-a alăturat unei alte expoziții care conține obiectele
de tezaur sau cele mai reprezentative obiecte de tezaur din patrimoniul Muzeului Civilizației Dace și Romane din Deva, respectiv obiecte de aur și argint sau chiar și de bronz, dar suflate în aur și argint, alături de toate celelalte expoziții prin care noi încercăm să punem în valoare patrimoniul muzeului, până la urmă patrimoniul județului Hunedoara, pentru că el este păstrat, conservat și valorificat prin aceste expoziții de la instituția noastră. Considerați totuși că și elevii, cei de clasa 4-a, ar trebui să știe mai multe despre această matriță de centre, pentru că în clasa 4-a se învață istoria românilor. Informații despre matrița asta nu credeți că ar trebui incluse și în manualele de istorie? Nu sunt eu în cel măsură ca să dau sfaturi ce ar trebui să cuprindă un manual de istorie. După cum știm, manualele de istorie acum sunt sau se licitează elaborarea lor. Fiecare autor își elaborează manualul așa cum crede de cuvință. Selecția o face până la urmă Ministerul Educației și Cercetării. Asta, iarăși, poate să fie un autor care să pună elemente despre matriță și în manualul lui, la fel de bine cum și, iar acel manual să fie, să ajungă pe băncile elevilor. Bineînțeles că copiii, cei care vizitează Muzeul Civilizației Dace și Romane cu toate ocaziile, fie că este vorba despre acțiuni, să spunem, organizate de muzeu, fie că este vorba de vizite organizate de către școală, de către clasa respectivă, toate trec invariabil și prin aceste două expoziții, care, așa cum spuneam, sunt cele mai valoroase, cele cu obiecte de tezaur și cele cu matrița. Alături de, bineînțeles, alte lucruri care pot să îi facă pe copii să nu mai perceapă istoria ca o știință așa abstractă de care învață ei la școală și știu că trebuie să iei niște note. Practic, plecând de aceste obiecte de muzeu, plecând de la acțiunile care de cele mai multe ori înconjoară obiectele de muzeu, gen activități creative, gen, să spunem, ateliere. Da? Colegi, avem colegi și suntem ajutați și de către alte ONG-uri și asociații care se ocupă cu asemenea activități, să spunem, de reconstituirea trecutului, de să învețe pe copii meșteșuguri, să învețe pe copii moduri în care erau făcute. Chiar săptămâna aceasta aveți tot da, soiul sigur, de activități. În 18 octombrie, adică ieri, ați avut noi dacii. Despre ce a fost da, vorba? Da, este vorba, sunt acțiunile organizate la Muzeul de Etnografie și Istorie Locală din Brat. Practic este o secție a instituției de la Deva. Până anul acesta, după cum știți, școala altfel, săptămâna școala altfel se organiza la începutul primăverii, de obicei înaintea vacanței de Paște. Din acest an, Ministerul a decis ca fiecare instituție școlară, instituție de învățământ, să organizeze atunci când crede de cuvință respectivele săptămâni școala altfel. La liceul din Brad s-a organizat sau Colegiul Național Avram Iancu din Brad a decis să organizeze săptămâna altfel în această săptămână. Iar unele dintre activitățile respective se desfășoară și la muzeu. Săptămâna școala altfel, practic, noi instituția, secția noastră de la Brad a venit cu această ofertă în care pe data de 18 s-a organizat o acțiune din toată noi dacii. Astăzi este satul Ghintre Ghealuri, practic este, să spunem așa, se încearcă acomodarea copiilor și cu limbajul acesta numit în grai. Ei îl numesc simplu în grai. Practic este vorba despre graiul bănățean, care are altfel pronunțarea cuvintelor, are și cuvinte, să spunem așa, regionalisme care sunt de neînțeles pentru persoane care provin din alte zone. Acțiunea satul Ghintre Ghealuri încearcă să învețe, să le spună copiilor acest grai prin poezie. Da? Printr-o poezie a unei autoare din Țara Zărandului, Ileana Cornelia Neaga. Mâine va fi cântec de fluier și poi mâine de la fibră la hârtie. Practic, pe lângă
faptul că se va și cânta la fluier, vor învăța și să facă sau modul, vor vedea modul în care se confecționează un fluier, iar vineri modul în care se confecționează o hârtie din rebuturi. Da? Domnul maestru hârtie Răzvan Supuran a mai făcut asemenea acțiuni și pe timp de vară, tot la muzeul din Brad. O dată pe săptămână a adunat copiii, cei care au vrut, au venit și au învățat să facă diferite coli de hârtie sau chiar și volume mai mici, să le spunem așa, din aceste rebuturi. Pe lângă aceste acțiuni care se desfășoară acum la muzeul din Brad, de-a lungul acestui an am avut o serie de alte acțiuni în care i-au învățat să confecționeze ceramică, i-au învățat să cioplească piatră ca să-și facă unelte. Da? Sunt câteva tipuri de ateliere pe care noi le-am pus la dispoziția celor interesați, a copiilor în participă special. Participă toți elevii sau participă doar cine este interesat de astfel de activități? În momentul în care există, să spunem, acțiuni organizate și cum a fost și în acest an, când săptămâna altfel s-a derulat în aceeași perioadă pentru toată lumea, atunci a fost nevoie, să spunem, de o programare. Da? Deci a fost nevoie de o programare pentru că altfel era foarte mare aglomerația, iar sălile puse la dispoziție nu, și nici oamenii, dacă veneau 10 clase odată, colegii mei nu puteau să explice și nu puteau să îi îndrume pe copii să facă diferitele activități. De aceea este un tip de programare. De altă parte, în momentul în care aceste acțiuni se derulează, să spunem, în cadrul unor acțiuni mai mari, la care muzeul este doar partener, se organizează respectivele ateliere și vine cine este în zonă, între orele respective în care se organizează atelierul, poate participa, poate învăța acele lucruri. Bineînțeles că mai sunt și alte ateliere, inclusiv pe parteneriatul cu Terra Dacica Eterna, care învață și alte lucruri despre modul în care se țesea în antichitate sau în Evul Mediu, despre modul în care se gătea, despre modul în care se luptau, de tipurile de arme, trăgerea cu arcul, da? Învăța despre șoimărit. Sunt lucruri care atrag publicul și dacă le organizezi în jurul muzeului sau în cadrul muzeului, au un mai mare impact și copiii rămân cu ideea, da, domnule, am fost la muzeu și am învățat și aceste lucruri. Pe lângă expunerea clasică a expoziției. Da, nu doar am mers, am vizitat, am sigur văzut că și da. Poate am și uitat ce ni s-a prezentat. Da, ceea ce vreau să mai punctez este faptul că pe lângă expozițiile care le avem și care, până la urmă, ăsta este rolul muzeului, de păstrare, de conservare și de valorificare a pieselor, într-un mod mai mult sau mai puțin tradițional. Pe de altă parte, la sfârșitul lunii iulie, cred, dacă mi-aduc bine aminte, am avut vernisarea unei expoziții Incursiuni dacice în lumea virtuală. Este o expoziție care a fost făcută pe fonduri norvegiene din Islanda și din Liechtenstein și practic s-a încercat digitalizarea unui număr de 200 de piese de la noi. Proiectul a fost mai mare, s-a derulat în parteneriat cu Muzeul Național de Istoria Transilvaniei și cu Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca, Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, și au fost 4 parteneri mari. 200 de piese au fost digitalizate din patrimoniul MCDR și 300 de piese din patrimoniul Muzeului Național de Istorie a Transilvaniei din Cluj. În urma aceste digitalizări, care iară a fost un proiect care a ținut un an și jumătate de muncă efectivă, s-au organizat 2 expoziții, s-a scos un catalog, 2 expoziții, una la Cluj, alta la Deva, prin care, pe lângă vitrinele cu expunerea clasică a pieselor, a artefactelor descoperite în zona cetăților dacice din Munții Orăștiei, s-a încercat și nu putem spune chiar expoziție 3D, că nu le vezi 3D, este o interacțiune cu piesele, sunt diferite aparate care copiii pot interacționa, inclusiv un joc tip puzzle în care vizitatorii pot să refacă anumite imagini de piese sau de peisaje din zona cetăților dacice.
sunt piese, sunt aparate care copiii interacționează și pot să-l miște, pot să-l vadă din mai multe, din mai multe unghiuri. Este o expoziție care iarăși atrage foarte mult. Dar eu de acasă, de exemplu, aș putea să văd toate acele fotografii și să fiu convinsă, nu știu, să regăsesc ele cumva pe un site și să fiu convinsă să-mi aduc copilul aici să le vadă pe viu? Este un site special dedicat acestui aceste expoziții, făcut tot pe baza acelui program. El poate fi găsit pe internet la o simplă căutare și acolo sunt și informațiile care se regăsesc în cele două expoziții despre toate, deci cine intră pe respectivul site poate să afle informații nu numai despre piesele de la Deva, ci și despre piesele de la Cluj și bănuiesc că da, o să fie, este un mod atractiv, dar cel mai bine este mod această reclamă care se face de la copil la copil. Am fost acolo și am văzut sau aș mai vrea să mă duc să mai văd în continuare, să mai stau, să mai mă joc cu acele piese. Una este să vii la muzeu, să vizitezi și alta este mai și joci un pic. Exact, partea bună este, cum spuneați, că nu li se prezintă doar niște date, ci se și încearcă să ca acești copii să fie atrași, să le placă istoria prin aceste joculețe, prin aceste puzzle-uri. Ce planuri mai aveți până către sfârșitul anului? La sfârșit de an, activitățile muzeului tind spre altceva, sunt mai concentrate, se fac planuri și pentru perioada următoare, pentru anul următor. Practic mai avem de vernisat o expoziție undeva în noiembrie, o să aducem la cunoștință, este vorba de Mărturii ale culturii și spiritualității românești. Va fi o expoziție de icoană și carte veche românească, pentru că se vor apropia și sărbătorile de iarnă, astfel încât, să spunem așa, să atingem și această latură prin expozițiile pe care le avem. În rest, colegii mei, mai ales cei arheologii, sunt ocupați cu activitățile acum și de salvare arheologică pe diferite șantiere. Anul acesta au lucrat, muzeul a finanțat și șantierele de la Ardeu, șantierele de la Micia, se lucrează chiar și în aceste zile la săpăturile de la poarta Ulpiei Traiana Sarmisegetusa, da, de la Sarmisegetusa romană, tocmai pentru a putea pune în valoare sau putea demara lucrările pentru anul viitor de reconstrucție și de, să le spunem, de remodelare a aspectului de intrare în situl de la Sarmisegetusa. După cum știți, proiectul a trecut, noi ne-am făcut treaba din acest punct de vedere, este pe masa și a fost aprobat de Consiliul Județean Hunedoara, care a și dat banii pentru continuarea, pentru efectuarea cercetărilor arheologice din, de la poarta de la Sarmisegetusa Ulpia Traiana. Urmează să aceste săpături să fie definitivate la final, conform proiectului actual, dacă nu vor exista modificări de proiect, el va fi ansamblul final, va cuprinde săli de conferințe, săli expoziționale, spații comerciale, parcări și așa mai departe, și nu va afecta modul în care percepem sau trebuie perceput situl respectiv, pentru că se dorește ca cel puțin 80% dintre construcții să fie subterane, da? Astfel încât să ai vizibilitatea sau să nu spunem că nu, aceste construcții mai moderne, de mai modern, să nu afecteze imaginea situlului tradițional. Deci dumneavoastră trebuie să le faceți în așa fel încât să se integreze cumva în peisajul asta actual este una și dintre, tiparul. Una dintre cerințele în care se fac lucrări în aceste locuri. Au fost niște aprobări și a durat foarte mult obținerea acestor aprobări. Durează foarte mult pentru că sunt situri de importanță națională, mondială chiar. Da? Și în aceste situri nu se poate intra oricum, nu poți face modificări oricum. Ele trebuie avizate de toate comisiile din Ministerul Culturii, care au în competența lor aceste avizări. Muzeul nostru le-a obținut pe toate. Practic, acum s-a trecut la faza de implementare. Și cât a durat până ați obținut aceste aprobări? Din câte știu eu, aproape 2 ani de zile, doar pentru obținerea acestor lucruri. Pentru că este cam prima, și la
iar la Sarmiș Gheorghiu sunt mai multe proiecte. După aceea este proiectul de reabilitare parțială a amfiteatrului, a forului. Da? Sunt mai multe proiecte care fiecare a trebuit avizat de comisiile din Ministerul Culturii. Este foarte greu pentru că nici ministerul nu s-a mai întâlnit cu asemenea cereri până acum. În cele din urmă s-a verificat la fața locului, s-au verificat proiectele și s-au dat avizele necesare. Lucrări pe monumente istorice s-au mai făcut, după cum bine știți, inclusiv pe cetatea la Deva, inclusiv cetatea de la Alba Iulia, da? Care a fost reabilitată, după cum știm, într-un mod foarte atractiv din punct de vedere turistic. Și, dar într-un sit de asemenea amploare, cum este Sarmiș Gheorghiu, nu s-au mai făcut asemenea lucrări. Și atunci și avizele s-au dat mai greu, toate actele au fost verificate mai minuțios, să spunem. Revenim cu mai multe detalii despre ce aveți de gând să faceți și în lunile viitoare, imediat după pauză. Doamnelor și domnilor, am revenit. Daniel Iancu, să vorbim despre copii, despre proiectele pentru copii. Ați avut și Noaptea Cercetătorilor, a fost un succes, spune-ne mai multe. Da, a fost un succes. Lumea s-a obișnuit să participe la asemenea evenimente gen Noaptea Muzeelor sau Noaptea Cercetătorilor, Noaptea Bibliotecilor, că am înțeles că imediat după Noaptea Cercetătorilor a fost și Noaptea Bibliotecilor. Îi atrage scopul acestor tipuri de acțiuni, tocmai acesta a fost, să atragă publicul să vină la muzeu și în afara orilor de program obișnuit, să spunem, care există. Bine, acum la fiecare instituție diferă puțin. Ce s-a întâmplat acolo la Noaptea Cercetătorilor? Muzeul a început să organizeze, este o acțiune care se organizează și ea de câțiva ani, Noaptea Cercetătorilor la nivel european, și la anul acesta au participat 24 de țări din, și 300 de orașe din 24 de țări. Da? Printre orașe s-a numărat și Deva. Noi ne-am oferit să fim gazdă acestor evenimente. La eveniment s-a încercat să se pună, să se explice copiilor sau să li se arate copiilor diferite obiecte, cam ce fac cercetătorii. Și bineînțeles că pe lângă domnul Corneliu Birtoc Băneasă, care îl cunoaștem cu toții, au fost și elevii de la, sau cei care au preocupări de cercetare de la Colegiul Național Decebal din Deva, Colegiul Național de Informatică, Traian Lalescu din Hunedoara, Școala Populară de Artă din Deva, Palatul Copiilor din Deva și specialiști din cadrul Inspectoratului de Poliție al Județului Hunedoara. Au fost zeci de standuri, evenimentul a fost un succes. Se estimează, colegii mei au estimat că au fost undeva în jur de 2000 de vizitatori între orele 17 și 23 cât a ținut această Noapte a Cercetătorilor. Totuși n-ați depășit cu mult ora de culcare a copiilor. Păi nici nu poți să ții copiii până la 3 noaptea. Până la 3-4 dimineața, da. Sigur. Aceste evenimente prind din ce în ce mai mult la public. Și de aceea eu prevăd și faptul că pe viitor vor fi organizate și mai multe tipuri acțiuni de acest gen, pe lângă, să spunem așa, acțiunile care le derulăm în mod constant cu școlile, pentru că instituția noastră are o serie de protocoale, în special cu Inspectoratul Școlar al Județului Hunedoara, dar și cu zeci de unități de învățământ. Împreună cu care organizăm diferite acțiuni. Săptămâna viitoare chiar avem două asemenea acțiuni. Practic este vorba de un alt tip de acțiuni. Acum, dacă la Noaptea Cercetătorilor ne-am axat pe copiii care vreau să cerceteze, acum o să ne axăm pe copiii care vor să devină artiști, ca să spunem așa, pentru că sunt două tipuri de concerte. Luni, în 24 octombrie, va fi un concert organizat de Academia de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca și marți va fi un alt concert, să nu greșesc titlul, cu doamna Ona, care are un ONG, și
practic toate aceste acțiuni se adresează tinerilor din județul Hunedoara care au preocupări în domeniul muzical. Haideți să vorbim puțin și despre cetățile dacice. Cum comentați dumneavoastră că ele trec, se discută, trec în subordinea Consiliului Județean? Este bine ca ele să fie în subordinea Consiliului Județean din punctul noastră de vedere? Din punctul meu personal de vedere, bineînțeles că este bine, bănesc că și conducerea muzeului, instituția în sine consideră acest lucru, însă trebuie să plecăm, să vedem lucrurile și mai departe. Nu că este bine, este absolut necesar ca aceste cetăți să treacă în administrarea Consiliului Județean, pentru că ele au fost niște teritorii ale nimănui timp de atâția zeci de ani. Practic acolo se mergea și se vizita și se făceau și alte lucruri în acele incinte. Prin administrarea lor de către Consiliul Județean s-a și văzut, practic, în ultimii ani, de când Sarmise Ghetusa Regia a trecut în administrarea, sau este administrat de Serviciul de Monumente Istorice din Consiliul Județean, să obțin și fonduri, este și o altă, să spunem, înfățișare a zonei, nu mai intră fiecare cum vrea, când vrea, la ce oră vrea și să facă ce vrea, să nu mai spunem ca să și caute ce vrea. Iar aceste lucruri, practic, se și pot păstra mai bine monumentele, se pot conserva mai bine monumentele. Noi nu o să avem mare lucru de spus în acest domeniu noi, ca Muzeul Civilizației Dace și Romane. Practic, specialiștii din cadrul instituției noastre vor participa pe viitor în cadrul colectivelor de cercetare, colective care includ în ele instituții și universități la nivel național și care, ale căror rezultate vor fi publicate ulterior, însă toate aceste cetăți trebuie să aibă un singur stăpân. Și de ce spun acest lucru? Pentru că problema trecerii acestor cetăți în administrarea Consiliului Județean s-a pus de foarte, foarte mult timp și aproape fiecare ministru al culturii, când a venit și a vizitat cetățile din Munții Orăștiei, a spus, da, aceste cetăți trebuie, însă până nu este o voință să se durească cu adevărat acest lucru, nu se va face. Până când nu s-a vrut cu adevărat să se treacă cetățenilor, nu s-a vrut. De ce? Pentru că practic acolo erau iarăși, din ce cunosc eu, opinia, o să spună mai bine cei care administrează acum situl, știu ei mai bine problemele cu care s-au confruntat, însă de fiecare dată apăreau același gen de probleme. Practic, lumea spunea, noi vrem să facem acolo, dar nu ne lasă ceilalți. Dacă mai e la ceilalți, pentru că erau mai multe tipuri de proprietari. Erau proprietari și muzeul, în sensul în care muzeul asigura o administrare elementară, să tundă iarba din situri și așa mai departe. Primăriile, când de fapt direcția poate ce v-ar fi interesat pe dumneavoastră ar fi fost să aveți odată fondurile necesare pentru a face mai multe descoperiri acolo. Am fost la Sarmise Ghetusa Regia și acolo mi s-a spus că doar 3% din ce este acolo e descoperit. Sigur. Mai urmează 97%. Sigur, așa este și peste tot. Asta este una. De-aia spuneam că prin trecerea acestor cetăți în administrarea Consiliului Județean se va asigura, în primul rând, o conservare primară și o pază a monumentelor. Să nu uităm că sunt monumente de UNESCO și ele trebuie protejate și păstrate cel puțin. Ceea ce spuneți dumneavoastră că nu s-au descoperit, asta ține deja de cercetarea științifică care trebuie făcută. Și dar de această fondurile care trebuie cercetare alocate. Nu poate fi făcută fără și bani. Și cu aprobări. Bineînțeles, aprobările, dar asta, aprobările se obțin până la urmă. Problema mare este și cea a banilor care nu întotdeauna sunt suficienți pentru desfășurarea de campanii de cercetare susținute în aceste Despre situri. Despre ce sume am putea vorbi? Nu, n-aș putea să spun. Astea calculează colegii mei. Asta ține și de, să spunem, suprafețele care se doresc a fi cercetate, de impactul care îl are sau de locul unde se dorește. Iarăși, lucrurile țin și nu sunt specialist în acest domeniu ca să știu cam cât
ar costa o asemenea campanie, dar sunt colegii mei care cu asta se ocupă, pentru asta fac proiecte, cu asta se luptă și se zbat tocmai pentru a obține fondurile minime, se fac inclusiv cu voluntari asemenea cercetări arheologice ca să poată pune în valoare sau să poată descoperi anumite aspecte legate de un sit arheologic cunoscut, iar în cazul cetăților dacii și munților Răștii ar fi cunoscut. Și acest lucru va putea fi făcut, vor putea fi făcute proiecte, dar trebuie să știi că ai un stăpân. Da? Stăpânul, administratorul să fie Consiliul Județean. Iarăși, problema foarte gravă care se pune a fost cea a acestor descoperiri, acestor braconaje arheologice care au avut loc și pentru care statul român plătește și acum despăgubiri ca să obțină respectivele piese gen coson sau gen brățări și care în cele din urmă au intrat în patrimoniul statului român și se găsesc la muzeele din București. Cât de mult vă afectează pe dumneavoastră ca instituție braconajul acesta, pentru că sunt o grămadă de oameni care poate să-și ia, își pot cumpăra aparatele din acelea de detecta metale, dar eu am întrebat întotdeauna, bineînțeles, eu nu știu, de ce nu și-au și arheologii aparate din alea? Adică ei chiar ar fi îndreptății să-și ia, să se ducă să caute și ei, că sunt arheologi. O cercetare arheologică nu se face cu detectorul. Cu detectoarele mergi eventual cei de la gaz ca să vadă unde e țeava de gaz, ca să nu... M-a spus, eu vorbesc ca un om care nu se pricepe, dar întotdeauna m-am întrebat. În momentul în care aceste detectoare detectează ceva, iar cel care îl deține să apucă și sapă acolo, automat distruge tot complexul în care respectiva piesă se găsește la un moment dat. Ori, pentru un arheolog, acest lucru, descoperirea acestor piese se face într-un mod sistematic, trebuie cercetat complexul ca atare, care poate oferi mult mai multe informații despre timpurile în care a fost confecționat acel obiect, despre obiceiurile din în jurul căruia gravita acel obiect, decât simpla descoperire a obiectului. Un obiect arheologic poate fi valoros nu pentru faptul că este din aur sau din argint, sau în cazul matriței din bronz, ci pentru ceea ce reprezintă el și pentru ceea ce povestea care o poate spune locul din jurul lui. Locul din jurul lui poate da mult mai multe informații decât obiectul în sine. Un ciob, de exemplu, poate să fie la fel de valoros, sau o oală, poate fi la fel de valoroasă ca o piesă de aur. Bineînțeles că dacă le descoperi pe amândouă în același loc, atunci colegii mei arheologi pot să scoată două cărți despre aceste lucruri. De aceea spun, problema cu detectoarele este, noi nu privim ca o soluție, sau colegii mei nu privesc detectoarele ca o soluție. Dimpotrivă, aceste lucruri le strică munca, le strică activitatea, le strică practic posibilitatea să mai își fac o imagine corectă asupra respectivei piese. Pentru că, da, bine, piesa până la urmă este recuperată și adusă dar în patrimoniu. Dar s-a distrus povestea. Dar s-a distrus povestea și s-au distrus multe, multe alte informații. Iar aceste povești, nu mai știi cu unde, ce, așa că am fost, am văzut. Ei măsoară, ei o cercetare arheologică, vă invit să mergeți să vedeți că au fost muzeul nostru organizat și în acest an, câteva zile ale porților deschise pe șantiere, tocmai pentru a vedea lumea cum se lucrează și inclusiv cu hârtie milimetrică și stai pe marginea șanțului în ore întregi ca să-ți desenezi toate pietricelele și toată povestea care te poate spune o stratigrafie în cadrul unei săpături arheologice și pe baza căreia se pot dezvolta o serie de povești și o serie de informații despre cei care au locuit acele teritorii. Poveștile apar după, pe baza acelor informații. Spuneți-mi, pe lângă partea aceasta pe care ați avut-o, cu Noaptea Cercetătorilor, cu ce se întâmplă săptămâna aceasta, ce veți face, nu știu, ce aveți și luna viitoare, mi-ați spus în noiembrie, ce veți face anul viitor? Că acum mă gândesc că lucrați la programul pentru anul viitor. Da, se lucrează și la programul pentru anul viitor, dar să știți că se lucrează, chiar suntem câțiva implicați în redactarea revistei Muzeului Sargeția, care trebuie finalizată cât mai curând,
următoarele 2-3 săptămâni și să iasă de la tipar. Practic este cea mai importantă realizare care conține rezultatele munții științifice, nu numai ale noastre, ci și ale colegilor de la alte instituții de cercetare, muzee, universități din țară. Și care iarăși este o muncă. Și când apare? O dată pe an? O dată pe an. Este anuarul muzeului, Sargeția Acta Muzeii de Vensis, și care are, acum am ajuns la numărul 7, serie 9, dar a avut, primul număr a apărut în 1937, deci practic este o continuitate acestei reviste. Asta este cea mai importantă realizare sau modul în care se valorifică informația științifică. Anuarul muzeului. Pe lângă astea se mai scot și alte volume colective sau de autor. Deci asta este iar o muncă care, la care stai și migălești și a care rezultat se vede o dată pe an într-un volum și care nu și-l cumpără oricine. Nu este un volum să spui că îl pui și îl faci o lansare de carte la salonul de carte. Este un volum care de obicei se cumpără doar de către specialiști și se distribuie la unitățile de cercetare din țară și din străinătate pentru a avea acces și alții la rezultatele muncii noastre. Apoi, nu lucrăm doar la cele, să spunem, proiectele de anul viitor, se lucrează inclusiv la proiectele de peste 2 ani, să spunem așa, pentru că, iarăși, am fost cooptați într-o serie de activități, de acțiuni care se vor derula pe parcursul anului 2018, când se împlinesc 100 de ani, dar este centenarul de la Marea Unire. Am fost cooptați de prefectură, de Consiliul Județean, astfel încât este un proiect la nivel național, și aici nu mă refer la proiectele politice, ci doar la proiectele culturale și istorice care vor avea loc, acțiunile culturale și istorice care vor avea loc în 1918, pentru că sunt mai multe evenimente. În 2018. 2018, da. Și prin care încercăm să rememorăm și să facem publicul să conștientizeze ce s-a întâmplat totuși acum 100 de ani. Da? Este un proiect mult mai vast. Noi am propus o serie de acțiuni, ele vor fi analizate la nivel național, să vedem care dintre ele ni se permite să le facem noi. De când ați început să lucrați la acest proiect? De câteva săptămâni am fost chemați la, să spunem așa, să venim cu propuneri concrete. Acum, iarăși, este un proiect care l-am demarat și mai de mult, care se divide cumva din proiectele mele mai vechi de cercetare, tot cercetând satele vechi și așa mai departe, am dat și peste o sumedenie de cruci de eroi, de cei care au luptat în primul război mondial. Nu este vorba doar de... Am văzut că este o tendință la nivel național, se vorbește România în primul război mondial. Poate că România în primul război mondial a participat din 1916 până în 1918 sau chiar 19, dar românii au luptat mult mai devreme. Da? În momentul în care războiul a fost declanșat în 1914, românii deja au început să moară pe fronturile din Balcani, din estul Europei, din nordul Europei, da? Acolo unde au fost conflicte, pentru că acești români au fost încorporați, făceau parte din regimentele aparținând armatei austro-ungare și au luptat, au murit pe alte fronturi. Și am început să colecționez și asemenea să le spunem monumente, pentru că ele sunt de două tipuri. Sunt cele care au fost ridicate de familie, da? Da? Și cele ridicate de comunitate. Ridicate de comunitate, bineînțeles că tot cu sprijinul familiilor mai importante, celor care aveau un pic de ținere financiară să poată face aceste lucruri. Și le întâlnim pe la răscrucile ulițelor de sate. Din păcate, unele dintre ele sunt cam deteriorate, altele au fost mutilate, să le spunem așa, prin intervenții ulterioare, pentru că lumea încă nu conștientizează ce este un monument istoric, chiar dacă el nu face parte din acea listă celebră a monumentelor istorice. Ele sunt niște monumente, sunt niște mărturii istorice care trebuie păstrate. Iar intervenția anumitor persoane care au distrus inscripțiile vechi și au plantat peste
plăci de marmură, că li s-a părut că monumentul arată mai frumos împodobit cu plăci de marmură, a distrus practic ceea ce era valorat. Așa făceau și faraonii în vremea Egiptului, ca să șteargă amintirea celuilalt. Da, așa, da, exact așa proceda. Până la urmă ei nu vreau asta, se numește martelare, dar ei vroiau doar să-l înfrumusețeze și mai ales după 1989 a început această acțiune de plantarea plăcilor de marmură peste vechile monumente. Vă mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Cu siguranță ne vom mai revedea cu voi, cei de acasă. Ne vedem mâine de la 17. Invitați sunt Alin Bena și Ștefan Ciocan. Deci ne vom distra. La revedere, pe mâine! Gata!